Grandpa, where? It's Grandpa right here. Yes, Grandpa. No, cum ați ajuns? Ce-au zis acolo? O lua întrebări? Nu mă lua, dar la prost ăla nu știu ce să zic acolo, dar nu zic că să stai de nimic. Ok. Alright. Bun, nu. Să mă bag și eu aici un pic. Stai că fac poză. Cum asta nu mă filmează.